Corul Național de Cameră Madrigal Marin Constantin a concertat din nou la Gura Râului după 28 de ani. Cu o zi înainte de concertul extraordinar din 25 septembrie, artiștilor celui mai renumit ansamblu coral din România le-au fost prezentate tradițiile din mărginimea Sibiului. Acest prilej a îndemnat la povești despre primul concert al madrigalului la Gura Râului în 1982, cu ocazia aniversării a 75 de ani de activitate a Corului Căminului Cultural, dar și despre al doilea concert din 1988, la dorința specială a maestrului Marin Constantin. Iată că după 28 de ani, Gura Râului primește madrigalul, dirijat de Ana Ungureanu, cu același entuziasm și poate chiar cu mai multă emoție. În deschiderea madrigalului, publicul i-a aplaudat pe copiii din corul Concertino, dar și pe artiștii ansamblului Floare de Bujor. Muzica, vedeți, să ne apropie de lucruri, pune un arc între noi și ele și putem să cădem de departe din sfere fără să ne pierdem nimic din putere. Întotdeauna omul și-a căutat momente de entuziasm, momente de fericire. Și noi, iată că astăzi ne-a fost rânduit de sus ca să beneficiem de acest moment de entuziasm, de fericire, prin ceea ce ne-a oferit acest extraordinar cor național al țării noastre, Corul Madrigal Marin Constantin. Dragi membri ai Corului Concertino și ai grupului vocal Floare de Bujor, onorați membri ai Corului Madrigal, vă mărturisesc sincer că rareori îmi este dat să rămân fără cuvinte, dar pur și simplu în această seară m-ați lăsat fără cuvinte. Corul Național de Cameră Madrigal Marin Constantin a concertat pentru o sală arhiplină la Centrul Cultural Ioan Macrea. Minutele în șir de aplauze au răsplătit talentul artiștilor. Cu această ocazie, corul a primit o diplomă de excelență care va sta la loc de cinste în colecția de trofee. Tuturor celor de azi și viitorilor, noi, locuitorii satului Gura Râului din ținutul mărginimii Sibiului, dăm știre că aducem veșnică recunoștință domniilor voastre, Corului Național de Cameră Madrigal Marin Constantin, dirijat și condus de mai marii voștri, Ana Ungureanu și Emil Pantelimon, pentru ceea ce faceți în slujba neamului și patriei noastre iubite, cu cântul vostru de aur. Auzit-am auzit de căneculiță, auzit-am auzit de căneculiță, auzit-am o minciună de căneculiță, că murește la păbună de căneculiță. Auzit-am o minciună de căneculiță, că murește